Seria Întâlniri extreme, când iubirea se ciocnește de lipsa de empatie. Episodul 3. Sociopatia, impulsivitate și haos în relații. Dacă psihopatul cucerește prin liniște, rece și control calculat, sociopatul intră în viața ta ca o furtună. Nu are răbdare, nu are măști sofisticate, ci vine cu intensitate, cu pasiune, cu promisiuni spontane. Te face să simți că trăiești, dar foarte repede îți dai seama că trăiești pe un teren minat. Farmecul periculos al haosului. La început, sociopatul pare plin de viață. E impulsiv, energic, carismatic, te ia pe nepregătite, te cucerește cu gesturi mari, cu aventuri neașteptate, cu declarații grăbite. Îți spune, cu mine nu te vei plictisi niciodată. Și are dreptate, dar ceea ce numește el viață se transformă rapid în haos. Și spre deosebire de psihopat, care își calculează fiecare mișcare, sociopatul reacționează din instinct. Nu are planuri elaborate, dar are impulsuri explozive și aceste impulsuri ajung să-ți ruineze pacea. Cum se simte relația cu un sociopat? Conflictele sunt bruște, violente, neprevăzute. Promisiunile curg ușor, dar sunt încălcate la fel de repede. Poți trece de la te iubesc la te urăsc în aceeași oră. Crizele de furie sunt urmate de regrete superficiale, dar comportamentele se repetă. Ai senzația că mergi permanent pe coș de ou, pentru că nu știi niciodată ce va declanșa următoarea explozie. Haosul devine normalitatea zilnică și încet începi să crezi că vina e a ta, că poate tu l-ai provocat, că poate trebuia să fii mai atent, mai liniștit, mai adaptat. Diferența față de psihopatie. E important să știm, sociopatul nu este rece și calculat. Nu este un maestru al planului. El e exploziv, instabil, imprevizibil. Psihopatul manipulează pentru plăcerea controlului. Sociopatul distruge pentru că nu își poate controla impulsurile. Ambele tipare sunt periculoase, dar pericolul arată diferit. Psihopatul te prinde într-o plasă de gheață, sociopatul te trage într-un vârtej de foc. De ce nu se schimbă? Poate că uneori sociopatul își cere iertare. Poate chiar crezi că regretele lui sunt reale, dar realitatea e că fără un efort terapeutic uriaș și rar întâlnit, tiparul se repetă, crizele revin, haosul nu se oprește, iar tu rămâi prins în cercul nesfârșit al durerii. Mesajul acestui episod, relația cu un sociopat nu e o poveste de iubire, e o dramă repetată, e o scenă unde intensitatea ia locul stabilității, unde pasiunea devine violență, unde promisiunile se topesc în aer. Protecția ta e singura cale, să recunoști tiparul, să nu-l mai justifici, să nu mai confunzi haosul cu iubire, pentru că iubirea nu înseamnă foc care arde până la cenușă. Iubirea reală e flacără care luminează și încălzește, nu foc care mistuie totul.